Haideți să vă arăt eu cum am potrivit la 21. Uite. Și la cava asta îți mori, uite că îți vine la mântistița cu puscă, cu slebe și cu de-astea. Cava din Ohio, luăm cu un shaker. Și el a murit și acum sunt singur. Și acum am dat singur, că le-am copat de asta ca să stau. Și am carte, am de-asta, de unde sunt eu și eu ieși din aman tot acolo. Ăștia sunt copiii. Uite, pe din ochet și pe ticul ăsta și pe coara asta sau coara chem. Ce n-ai? Să vedem aici, uite că ți-aș pe la copilul albastru care nu se zese la col. Ei avem col. Ce mâncăm? Uite acolo col. Vrem col și noi mâncăm, că m-a fost foame la toți doi, cum am potrivit. Și m-am dat frunzele, pouă. Și dacă îți bați aici tapet, I survive today și mori.